am chestia asta, care e un coș de gunoi, cred că, sau un făraș sau ceva. Și vreau să-l desfac ca să-l pot folosi. Și așa arată. Cred că se pune cumva. Nu știu cum se desface. Nu, cred că așa e. Se trage. Și așa, foldable. Și asta se agață, văd că zice. Dar nu știu unde l-aș putea pune eu. Trebuie împins foarte tare. Și așa arată. Și se prinde. Și cred că se pune de una din uși. Și chestia asta nu știu unde se prinde. I-am pus și chestia asta și cred că se prinde de ușă. Bună și bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Magda, pentru cei care nu mă știți. Și astăzi o să avem un shopping haul și nu numai. Pentru că am luat și câteva chestii de la țară. Mă gândesc că vreau să unele să le înrămez și unele o să vedeți. Întâi am mai găsit astfel de chestii pentru acel jurnal al comunismului, sau o să văd cum o să-l denumesc. Tot așa, scrisorele, chestii din acestea pentru partid. Și am găsit o cărticică din aceasta cu veche, cu aragaz, cum era aragazul pe vremuri. Nu e mare diferență, dar mă rog. Și am luat și o poză așa de la nuntă, mă gândesc că este. Da, nu știu la ce o să o folosesc acea poză, dar o să văd. Și mi-am luat crenguțe. Ați văzut că am adunat în vlogul acela. Mi-am luat și câteva pietre, pentru că vreau să le folosesc să văd ce voi mai face. Și am luat chestia asta de la bunica. E puțin pătată, săraca, și mă gândesc că o să încerc să văd dacă reușesc să o scot. Pentru că vreau să o pun ca și traversă pe o masă. Și țineți-vă bine că mi-am luat goblenul acesta, nu știu cum e, așa e, pe care aș vrea să-l înrămez. O să văd și ce ramă găsesc, pentru că aș vrea ceva așa mai vintage. Eu toate tablourile le-am înrămate cu ramă din aceea negră, dar cred că o să mă duc la Jisc să caut, să văd ce găsesc. Și atât am luat de la țară. Apoi am fost într-un SH în care n-am mai fost niciodată, pentru că nu m-am gândit că o să găsesc ceva. Și tot ce vă arăt au fost 35 de lei, deci nu știu, era redus 30 sau 40% din preț. Și am luat chestia asta, care este o floare a soarelui. Și a fost 1 euro. Deci am luat-o tot așa de pus în jurnal. Apoi am luat goblenul acesta micuț, care este roz. Nu știu cât se vede. L-am luat și pe acesta. Și pe acesta mă gândesc să tai cercurile acestea și să le pun tot așa, o să le vopsesc cu ceai
și apoi o să le pun prin jurnale sau poate o să fac și niște lucrări, că am văzut ceva pe Pinterest, inspirație, și cred că or să dea bine. Lucrările acelea or să arate ok. Și l-am mai luat și pe acesta. Mi-a plăcut tare mult și tot așa cu flori. Mă gândesc că o să le folosesc. Cu Winnie the Pooh am luat chestia asta, care este un patch din acela care se lipește. Și s-a și lipit aici, dar nu nimic. Tot așa pentru jurnalul acela cu filme, care nu am mai ajuns să fac absolut nimic. Și apoi am luat cărți. Și am luat-o pe aceasta, care zice Lumea Acvariului, acvatică sau ceva de genul în germană, și este cu pești. Și are imagini foarte frumoase, are și color și alb-negru. Așa. Și așa. Mi-au plăcut tare mult imaginile. Mă gândesc poate le voi folosi și în colaje, și cartea este destul de groasă. Și îmi place și coperta, care arată foarte bine, și aș putea o folosi pentru un jurnal. De ce nu? După ce tai paginile. Și am mai luat și această carte, care e pentru colorat, dar eu am luat-o tot așa pentru să o folosesc în jurnale. Dar ia priviți, Make Your Own Kind of Magic, și te învață să desenezi mandale, dar mi se pare foarte, foarte interesantă. Și asta am luat-o tot pentru jurnale și poate și pentru colaje, de ce nu? Are și pattern-uri așa. Și așa, pe gri. Mi s-a părut foarte interesant și am zis că sigur o voi folosi. Și toate acestea au fost 35 de lei. Așa că nu mi s-a părut mult. Și apoi am un second de haine, unde am găsit o fată din Thailanda. Ea vinde acolo, dar m-am tot dus pe la ea, că marea majoritate a mileurilor pe care le-ați văzut înainte la mine au fost de la ea. Mi le tot ține, tot trimite poze și eu îi spun ăsta alții, ăsta nu și tot așa. Și am fost acum și pe tot ce veți vedea am dat 50 de lei. Dar m-a impresionat că a fost în Thailanda și mi-a adus două eșarfe de acolo. Așa. Sunt foarte mari. Pentru că i-am zis că îmi place Thailanda și am tot conversat cu ea și este imensă. Aceasta, și mi-a mai adus încă una. Aceasta. Uai, și m-am bucurat tare mult. Sunt imense eșarfele, nu prea mai port eu eșarfe, dar pentru că sunt din Thailanda, sigur o să le port. Și am luat de 50 de lei, cred că, da, 50 de lei am luat toate chestiile pe care le veți vedea. Am luat materialul acesta, nu este foarte mare,
dar mă gândesc că poate îl voi folosi, eu știu, ori la ceva de făcut vreo decorațiune, ceva din aceasta de materiale, că văd că m-a apucat și cu cusutul. Apoi am luat chestia asta, care cred că este o față de masă, dar știți că eu nu o să o folosesc ca și față de masă, ci o să o folosesc ca altceva, nu știu ca ce. Ori pentru coperta unui jurnal, ori o să văd. Și ați văzut că am fost la magazin aici în Sibiu, acela de materiale, și am dat pe materialul acela ca o draperie, așa, nici nu știu unde este ca să vi arăt. Pe acesta. Am dat, cred că 47 de lei sau 74, nu mai știu, dar 47 sau 74. În orice caz, ambele prețuri foarte scumpe, pentru că am luat numai 1 metru din tot materialul ăla și am găsit toată chestia asta, care arată așa și pe partea asta arată așa și este imensă, imensă. De asta am și luat-o. Ea cred că inițial a fost față de masă, dar eu o să o folosesc, mă gândesc că are lalele și diverse chestii din astea, mi se pare așa primăvaratică, așa că la primăvară o să fac ceva tot așa din materiale pentru, eu știu, ușă sau pentru atelier. Apoi am luat perdeluța aceasta și pe asta am luat-o pentru că are chestiile astea așa ca ferestrele și mă gândeam să fac un jurnal la primăvară și să folosesc perdeluțele, pătrățelele acestea în acel jurnal ca și ferestre. Sper să nu uit până atunci. Și l-am luat și pe acesta, este cu macarale sau ceva. Și mă gândesc că poate aș și pune tot așa o chestie din asta în jurnalul acela al comunismului, pentru că era destul de apropiat cu macaralele. Apoi am luat acest mileu și tot așa are flori și îmi place și cum arată și pe margine așa. L-am luat și pe acesta. Arată așa. Îmi plac tare mult astea tricotate. Și mă gândesc că poate le voi folosi, dar o să văd cum le voi folosi în jurnale, pentru că e păcat să-l pună pe acela numai pe jumătate. L-am luat și pe acesta. Și acesta și tot așa mă gândesc să tai ovalele acestea și să le folosesc tot așa în jurnale. Și acesta. Ea mi-a găsit foarte multe mileuri, dar am făcut o selecție pentru că, după cum ați văzut, am destul de multe. Și am luat numai așa ce mi s-a părut mai interesant. Acestea micuțe vreau să le folosesc în jurnalul pe care îl voi face acum de Crăciun, pentru decembrie de fapt. Și l-am luat și pe acesta. Am luat și materialul acesta, care nu știu ce e, ca o bandă. Și tot așa o să văd ce o să fac cu el. Am luat și chestia asta și aș vrea să fac un jurnal din acesta de travel, adică în care să-mi pun cam ce locuri vreau să vizitez
Și asta îmi inspiră așa China, așa că de-aia l-am luat. Am luat și chestia asta. Am luat și materialul acesta. Mi-a plăcut tare mult, așa cu pisicuțe. Și acesta. Și ăsta e tot așa destul de mare și mi-a plăcut tare mult cum arată. Poate tot așa o să fac ceva pentru Crăciun. Nu știu dacă inspiră așa un vibe de Crăciun. O să văd. Și ultimul material este de fapt o eșarfă pe care am luat-o că are chestiile astea. Și mă gândesc tot așa să le decupez, că nu o să o folosesc eu, și să le pun tot așa ori în jurnale, ori o să văd eu. Poate fac și lucrări cu ele. Deci toate astea au fost 50 de lei. Destul de bine, zic eu. Apoi, la SH am fost și sincer nu am mai luat foarte multe lucruri pentru că am foarte multe și am zis că nu are rost să mai cumpăr atât de mult. Înainte am fost în prima săptămână când am fost acolo, băgase totul la reducere, nu știu ce reducere. În orice caz pe toate astea am dat 10 lei. Deci pe acest portofel, care e din piele din asta întoarsă, pe elefanțelul acesta, aceste mărgeluțe, chestiile astea două pe care vreau să le folosesc ca și închizător la jurnale. Apoi am luat butonii aceștia și chestia asta. Deci toate astea au fost 10 lei. Și apoi au băgat marfă în săptămâna următoare și am luat cutia aceasta la 6 lei. Și înăuntru arată așa. Dar o să le spăl și o să le dezinfectez eu, că și așa sunt foarte, foarte cu astea din SH. Apoi la 6 lei am luat pe panda. Mai erau acolo statuete cu panda și tot felul, dar nu am mai luat, pentru că am foarte multe. La 8 lei am zis că nu mai iau chestii din astea, dar am luat pentru Crăciun, pentru că sunt din astea de se pot lipi, teluțe și tot felul de chestii. Am luat și clopoțelul acesta, care este la 3 lei. Și vreau să îl folosesc la jurnalul pe care îl voi face pentru Crăciun. Am luat ariciul ăsta, care nu știu cât e. Sau crocodil. E crocodil, dar nu arici. Cred că vreo 3 lei a fost, nu știu. După aia am luat ustensilele acestea de grădinărit la 8 lei. Pentru că vreau să fac încă o grădină din aceea zen. Sau poate chiar două. N-am reușit să pun nimic pe site, dar să aveți răbdare cu mine. La 4 lei am luat chestiile astea. Acesta este un leopard și arată așa. Și l-am luat ca și semne de carte pentru jurnale. Tot la 4 lei am luat și girafa aceasta. Apoi la 1 leu, deci vă dați seama că am dat o grămadă de bani pe chestiile astea. Deci sunt așa micuțe. Deci astea au fost 1 leu, am dat mai mult pe astea decât am dat pe mileurile alea. Dar faptul că sunt așa de micuțe mi-au plăcut tare mult, pentru că mă gândesc să le
pun în jurnale și cred că arată foarte bine. Aveau foarte multe acolo, dar am selectat așa câteva. Sunt cusute pe chestiile astea și așa arată pe spate. Și nu cred că se lipesc astea. Asta este ca un steag așa și tot așa l-am luat pentru jurnalul acela al comunismului. Și așa și așa. Și ultimul este așa ca un mileu. Pe aceea am dat 1 leu fiecare. Apoi am luat chestia asta la 4 lei. La 6 lei am luat Biu. La 4 lei am luat peștișorii aceștia din sticlă. Și pe acesta, 2 peștișori, am luat pentru, mă gândesc să le folosesc să-i folosesc la lucrările acelea abstracte, dar să vedem că le fac. Am luat piratul acesta, tot așa pentru, ăsta tot, cred că tot 4 lei a fost, pentru ce voi mai face la vară cu scoici. La 4 lei, la 6 lei am luat chestia asta, astea le-am luat pentru cearmuri. Am luat și insigna asta. Scuze dacă auziți zgomot, dar am băgat mașina la spălat și asta este, că trebuie să fac și asta. Apoi la 3 lei am luat chestiile acestea pentru grădina zen. Și m-am bucurat că le-am găsit. Sunt din lemn așa și inspiră parcă o grădină zen. Și ultimul lucru pe care l-am mai luat, de fapt nu ultimul, ăsta l-am luat la 6 lei și le-am luat pentru Crăciun. Sau o să văd, fac că le folosesc și la alte chestii. De fapt acesta era ultimul. Cam atât am luat din SH, nu am luat foarte multe, au fost foarte multe chestii micuțe, dar pe acestea o să le folosesc la cearmuri și acum aș vrea să fac în perioada asta vreo 2 jurnale și să lucrez și la jurnalele fetelor și să și pictez, să fac și câteva colaje cu toamna și felicitările pentru Crăciun, nici nu m-am apucat de ele. Apoi de la Profi am luat punguțele acestea și cu ele vreau să fac 2 jurnale la primăvară. Și apoi am fost la magazinul chinezesc, de unde mi-am mai luat câteva batoane din acelea de silicon și la ei am găsit foarfecile vieții, că aici nu am găsit în Sibiu, și mi-am luat 2 la 15 lei una și mă bucur tare mult că deja le-am început pe toate. Și ultimul lucru pe care l-am luat și am dat 22 de lei sunt papucei cu panda. Da, priviți că sunt de drăguți. N-am putut rezista. Am zis că orice, dar la papucei ăștia n-am putut rezista. Așa că acesta a fost tot haul-ul meu. Și sincer sper că v-a plăcut, pentru că mi-au plăcut tare mult toate lucrurile pe care le-am luat și mă gândesc că le voi folosi cu siguranță. Acum o să bag totul la spălat, o să dezinfectați și toate cele. Și miercuri, din păcate mi-am uitat trepiedul la Pitești, că așa se întâmplă când te trambalezi dintr-o parte în alta. Așa că nu știu încă cum o să filmez restul vlogurilor, dar o să vedem, să văd ce îmi vine, pentru că vreau să fac miercuri coronița aceea cu frunze. Am reușit să fac toate frunzele, așa că asta vreau să fac miercuri.
și apoi mai vedem. Că e o săptămână lungă pentru mine. Așa că dacă v-a plăcut videoclipul, dați un like, un subscribe la canal, apăsați clopoțelul ca să știți când mai postez și astfel de videoclipuri și altele care implică foarte multă creativitate pentru că avem nevoie și noi ne vedem într-un clip următor, pe data viitoare. Vreau să vă arăt ce e în cutiuța aceasta, o mulțime de chestii. Sunt și așa pietricele din acestea care se pot lipi, dar avem și floricele și așa și roz și sunt și chestii din astea micuțe și mai avem steluțe și brăduți așa. Nu știu de ce mi se tot întrerupe lumina aceasta. Mai avem și ochișori și pietricele așa, năsturei și e și banda aceasta mov și ia priviți. Mă bucur mult că am luat-o. O să le folosesc chestiile astea de Crăciun și oricum am găsit și câteva chestii de Crăciun. Că am fost și la Melimelo și deja băgaseră chestii de Crăciun reduse, așa că am luat câteva, dar acelea o să vi le arăt în primul vlogmas. Așa că abonați-vă ca să puteți vedea vlogmasul pe care sper să-l pot ține toate cele 24 de zile. Și cutiuța se închide așa. Sunt tare încântată de ea. Și așa arată crocodilul din lemn. Sincer, îmi place tare mult. O să-l folosesc tot la grădina aceea zen. Și așa arată butonii pe care i-am luat să-i folosesc ca și închizător la jurnale și cred că unul din ei îl voi folosi pentru jurnalul acela al comunismului, pentru că, nu știu, îmi inspiră așa o chestie din perioada respectivă. Și acestea sunt mărgeluțe din sticlă, sunt foarte grele, dar priviți ce frumos arată. Iar chestia asta este din Veneția, se pare, și este din piele, din aceasta întoarsă. Îmi place tare mult. Mă gândesc să-l folosesc ori ca pocket, ori nu știu dacă o să-l folosesc pentru mine, pentru că este destul de mic. Nici nu am ce pune în el, dar cred că într-un jurnal ar arăta foarte bine.